Bună seara tuturor! Vreau în primul rând să-i urez la mulți ani verișorului meu Luca și vreau toată lumea să vină să danseze și să cânte cu mine. Prima dată voi cânta la majorat și sper cât mai repede și Luca să facă 18 ani și să-i cânt această piesă. Mâinile sus pentru Sonia! Azi fac 18 ani, prietenițe am, îmi dau mesaje și îmi transmit toți la mulți ani. De seară am rezervat un club frițos privat, sunt invitat să zicem mă iubesc cu adevărat. Inima azi mi-e deschisă și toți cei care țin la mine îmi sunt alături acum și totul e bine. Azi îmi cântă la mulți ani toți prietenii ce am, cântă nu plecăm acasă, hai cu toții sus pe masă. Azi îmi cântă la mulți ani toți prietenii ce am, cântă nu plecăm acasă, hai cu toții sus pe masă. Scena lumintiței și toți prietenii mei azi sunt cu mine. E o seară de neuitat, vreau să mă simt așa o viață de s-ar putea. E petrecerea mea de majorat, unui caz. Inima azi mi-e deschisă și toți cei care țin la mine îmi sunt alături acum și totul e bine.